Un român din Spania este în spatele celei mai mari fraude. Ei câștigă la pariuri. Colega noastră Bianca Iacob este alături de noi cu informații. Bianca, bine ei și casa, ascultăm. Bineînțeles. Bun găsit, Olivia. Gruparea era formată din mai multe persoane de cetățenie română și bulgară, însă liderul acestei rețele era un român potrivit anchetatorilor spanioli, care folosea un sistem tehnologic performant, antene satelit gigant, cu care prelua semnalul de la sursă, sursa care transmitea competițiile sportive, iar cu ajutorul unor coduri obținute de pe un canal de Telegram iranian, putea să preia semnalul și să vadă înainte următoarele faze din meci, câștiga astfel timp între 20 și 120 de secunde până când semnalul de la sursă ajungea la canalele de televiziune, permițându-i astfel să parieze pe ceea ce urma să se întâmple în competiția sportivă respectivă. Da, ideea e simplă, ei câștigă la pariuri ăștia care comit infracțiuni, nu voi, voi să pierdeți banii cu pariurile și să nu faceți, nu încercați să copiați așa ceva, fiindcă într-un final o să vă prindă. Înțelegeți? Ei sunt cei care câștigă la pariuri și casa de pariuri în general. Jucătorii ăștia mici ca voi care se uită la televizor, nu o să câștigați niciodată la pariuri. Dacă reușiți să faceți așa ceva, ceea ce nu vă îndemn, că este o ilegalitate, bineînțeles, aveți șanse să faceți bani pe o perioadă scurtă de timp, dacă vă prinde, vă prinde. Dar dacă nu sunteți în stare de așa ceva, lăsați-vă de pariuri.